Salutare, dragi prieteni! Atâta timp am dansat eu cu ursul și chiar mi-am împlinit visul. Mi-am deschis autoparcul meu de mașini. Care doriți o mașină bună, ieftină și calitativă, vă las aici numărul meu de telefon și mă sunați. Până și am un audio, nu știu dacă el zăbătește, am Mazda asta merge. Asta am pupănit-o, că are năravă și fuge. Și am pupănit-o, am legat-o de un tros, are năravă și fuge. Și am pupănit-o până vine stăpânul, nu știu. Asta tot, nu știu, vreo merge, dar mai cedăm din preț. Asta 100% o merge. O iei la prima cheie, numai că vă las 500 de euro să vă cumpărați roți. Eu când am cumpărat-o era fără roți și mai las 500 de euro să vă cumpărați roți. Asta e șeful atât autoparcul meu. Pe asta în fără 50.000 de euro nu se nișcă de aici. Băi brate, asta dacă o duci la metalalom, e curată, asta dacă o duci la metalalom, faci lei. Numai că e curjelea cu masca, dar nu nici. Dar asta n-a... Și încă una. Asta n-are nicio zgrietură, vă spun din start, n-are nicio zgrietură. Uitați, e tot ideal. Domn cameraman, veniți din partea asta, vedeți. Deloc nicio zgrietură, n-are nimic. Uitați, port bagajul se deschide cum vrați. Se deschide așa, îi dai comandă, se deschide mai tare. Vedeți? Aici ne-am mai zapasca, dar nu știu dacă încape, știi? Dar este tot ideal. E... Două turbine, brata asta. Rupi. Vezi, de atât am pupănit-o, că rupi. Все, așa că vă las numărul meu de telefon, mă sunați să facem și reduceri.